Ferarule, bă, fratele meu, bă, eu nu ți-am avut treaba ce, nu știu ce pula mea te-a apucat pe tine cu din astea, cu căcaturi din astea, ești mare șmecher, mare vagabond, bă, pula ta ești zero. Și știi și tu, în fața mea ești zero, n-ai tu ce să faci cu mine. Dacă ești șmecher, ești mare bombardier, ești mare... Ce te crezi tu? Bă, hai să facem un meci de box corect, noi doi, 1-1, mănuri frumos, facem niște views-uri, facem ăstea și după aia vedem care e băiat și care nu. Nu veni să-mi rup pula și să mă faci pe mine nu știu cum și nu știu ce, că tu ești pizdă. Deci tu pe pula ta ești pizdă, nu vorbim. Eu pe pula mea șmecher, nu trebuie mie 10-20 de oameni să mă aperi pe mine, să-mi aibă mie spatele, mă înțelegi? Eu pe pula mea șmecher, eu niciodată nu o să chem pe nimeni pentru mine. Așa că vezi de pula, dacă vrei să facem parte în parte corectă, facem o parte în parte corectă și îți închid gura atunci și după aia îmi zici, domnul Dorean, nu mai da, te rog eu frumos că sunt vârstă și am ăsta, nu? Faci mie ăsta pe la epitul să mă atași pe mine, mânca mea pula. Eu m-am fi enervat, bă, să mă pula că nu mă enerva prostul. O veni la mine pe live în pula mea să-mi facă el ăsta. Bătrânul. Bă, tu serios la vârsta ta în pula mea faci chestii genul ăsta, ești copil. În loc să-ți vezi de pula ta, să-ți vezi de ăsta. Bă, suntem o comunitate, noi ăștia youtuberi trebuie să ne susținem între noi în pula mea, să fim prieteni tăți între noi. Tu vii să-mi rup pula. Că ce? Că faci tu Caterinca mai bună. Vai de pula mea. Păi la 10 ani, la 50 de ani cât ai tu, normal că ai mai auzit și cu niște dume. În loc să-ți vezi de viața ta, să-ți vezi de ăsta, vii să-mi rup mie pula. Bă, v-a râs cu te pula mea. Ai venit să-mi fuți mie capul. Nu știu, bă, sper că ești troll, sincer, sper că ești troll și faci chestia asta la trolleală, dar... Nu știu, sincer, chiar... Ce? Nu. Am avut nimic cu el, dar, bă, dacă omul chiar are ceva cu viața mea, înregistrați să vedeți scuzele după aia, să te văd pe tine, mă, Ferarule, că vii tu. Să te văd pe tine că vii tu și ești mare șmecher, că trimiți pe nu știu care, ok, bravo ție, ca pizdele. Să te văd că vii tu, dacă ești șmecher. Eu șmecher pe pula mea, nu ca și ăștia, ca și tine, să, telefoane, bă, prietene, nu poți să-l bat pe cineva. Vii tu. Vii tu tare pe pula ta, fratelor. Înregistrați aici. Paul. Ferarul Francis și Tuduenii. Asta știe și el. Asta poate, să sune pe alții să se ocupe de problemele lui. Am zis, e aici pe live, nu șterg live-ul ăsta. E aici pe live, dacă e șmecher Ferarul și dacă e așa bangos și așa șmecher cum să crede el și pula mea, să vină și să facă un meci de box corect cu mine, cu mânuși, cu tot, așa corect, aferent, și să facem noi 1-1, să vedem care e mai șmecher. Băi, înregistrați să vezi cum își cer scuze. Ce să-mi cer scuze la tine, Martaloc bătrân? Tu în loc să-ți vezi de familia ta, de copiii tăi, tu-ți pierzi viața pe internet. Ai ajuns să pune 40 de ani rușine planetei. Mamă, enervezi. N-are, dar. Sandu, dă-nu te pup, fratele, salut. Bro, n-ai tu ce să... Nu mai te lua de tăticul Ferarul. Bă, nu-i vorba că mă iau de el, bă, frate. Eu chiar n-am avut nicio treabă cu el, bă, pula mea. Adică el a venit pe live la mine să mă facă în fel și chip. Ca și cum ce. Da, ce, bă, din astea. Minus 40 gambe. Bă, dar serios, n-avem un moderator să dați un ban la ăla. Minus 40 gambe. Bă, frate, gambele n-am ce să zic. Eu inserție musculară, nu poți să crești. Dacă ești atât de prost încât să nu dai seama de chestia aia, e altceva. Ce ai cu Ferarul? Păi, bă, eu n-am avut nimica cu Ferarul. Sincer, eu tot timpul l-am respectat și am avut numai vorbe unei de zis. Bă, pe live la Conacu, mă atacă. Ok, pula mea. După aia vine aici și mă atacă iarăși. Păi, dar înseamnă că îți trebuie bătaie, frate, înseamnă că vrei să te iei cu mine la pulă sau care e figura, că n-am înțeles. Să vezi cum te pune Ferarul în genunchi. Vreau să văd și treaba aia. Vezi, în vecii vecilor, el, pe pula lui. Că cu alții, da, crezi și eu, că am auzit că cunoaște lume și are colecțiuni și pula mea. Aia am auzit și știu și eu. Dar mie nu mi-e frică, frate, de nimeni. Eu
pentru dreptate întotdeauna o să lupt și pentru dreptatea mea întotdeauna. Nu există să mă las eu în spate la niciodată. Dați acolo, bă, dați acolo spam. Cine vrea să vadă meci de box cu mine și cu Ferraru? Dați acolo spam. Cum? La cine? Da, box. Tu ești de bătaie, bă, te distrug. Ai ce? Stai că n-am apucat. Da, că e spam de dauri, normal. Numai o secundă, să răspund acum. Bă, fratele meu, eu nu șmecher pe internet, eu șmecher în realitate. O să vedem. Dacă tu mă distrugi pe mine, ai strâng mâna după aia și îți pup și picioarele, mâncați așa pe ta. Și îți dau și bănuț. Și bănuț îți dau. Și ce vrea policica ta, dacă tu mă bați pe mine. În veci vecilor, Ferrarule, ascultă la mine. Ascultă la mine, că te mănânc de viu, frate. Deci dacă e să fim noi doi, unul contra unul, te mănânc de viu. Și cu ură îți dau, frate, nu așa. Dușmănie din aia grea. Ai tu, mă, ce să... N-ai tu ce să faci cu mine, mai înțeles? Faci meci, frate, faci meci, organizăm. Și ne vedem. Bine, unde vrea pulica ta. La București, la oriunde vrei, Sibiu, unde vrea pula ta. Facem meci și organizăm frumos. Filmăm fiecare pentru vlogul lui. Și îl postezi acolo. Uite, m-a bătut Dorian. Am făcut pula mare și m-a bătut Dorian. Îmi cer scuze, domnul Dorian. Nu o să se mai repete. Gata, bro, lasă-o, mă, frate, o las. Dar nu, zic sincer că m-am enervat. Bă, nu mi se pare normal, bă, frate, să te atace cineva așa. Adică numai dacă chiar nu vrea să vrea genul ăsta de confruntare. Te bag la produs. Și eu te-aș băga pe tine, dar nu te ia nimeni, frate. Acum areți în pula mea. Normal că ai invidie pe mine, mâncați aș pula ta când ai dă burta aia pe afară în pula mea, ești chel până aici. Ce să ai? Normal. Răstădă, la rând, bine, tu ești chiar țoi, ești bătrân. Ți-o trecut vremea. Tu trebuie să-ți vezi de ale tale, trebuie să fii cu minte acolo pe policica ta. Dar nu să sparg cu el, sparg greu. Ma, să aibă tu pe urmă, să nu fie numai papagal de el. Bă, papagal e bun. N-am ce să zic și nu o să zic vreodată că Ferrarul n-are papagal, are papagalul. Are și experiență mâncava la voastră, că și eu la 40 de ani probabil o să am un papagal de nu știu ce, înțelegi? Dar deocamdată numai cu papagalul rămâne. Eu rămân cu fapte și cu faptele mele. Lasă-l, bro. Las, mă, dacă voi vrei să las. Nu mai mă agit pe subiectul ăsta. Eu nu o să fie de... Asta o să rezolvăm problema. Subiectul ăsta. Eu nu o să fie de... Asta o să rezolvăm problema. Filmați. Lasă-mă să filmeze. Să filmeze, frate, da? O să ne vedem noi după aia. Nici o problemă. Și o să fac print screen aici la chat să vadă lumea de unde a început toată situația asta. Eu n-am avut nicio treabă cu tine. Ai venit să mă ataci și după aia ți-ai primit porția. Și atunci o să fie toată lumea împăcată și o să zică toată lumea, bă, uite, da. S-au căutat-o Martalog, o primit-o. Asta a fost. Dorea, ai făcut ceva sport de contact? Bineînțeles că am făcut. Cu 7 ani de taekwondo și 6 ani de kickbox. 6 luni de kickbox. Dar, oricum, Ferrarul e foarte șmecher și sunt convins că mă poate bate aici. Trească Dumnezeu, pe că așa se mișcă în reluare. De cont fake, Dorean. Nu-i cont fake, fratele meu. Dacă e cont fake, ce să zic? Mi-a mușcat. Dacă cineva mi-a făcut prank de genul ăsta, chiar mi-a mușcat-o. Dar nu cred. Dați un pic, acum m-ați indus în eroare. Acum, pula mea, mă iau de un om, îl atac pe un om care nu mi-a făcut nimică.
Dai pe el și vezi câți abonați are. Dacă da, acum. Nu sunt fake. Bă, dacă nu ești fake, pula mea, ce să zic? Stai că intru, că pula mea, acum... Dar mie nu vine să cred, jur, mie nu vine să cred, în sensul în care, de ce să nu fiți toți prieteni și să vă susțineți unul pe altul? Dacă unul începe de la zero, de ce? Adică nu că începe de la zero, dacă unul e nou în chestia asta, de ce să nu-l susții să meargă mai departe? De ce să nu fii alături de el? Sau, nu știu, mai ales că tu ai și o vârstă, nu ai 20 de ani. Nu știu, ar trebui să fii mai înțelegător și mai... Oi, că el, deci gândește, e genul de om care... Mie nu vine să cred oricum că chiar el poate să vorbească așa. Nu știu dacă ați auzit vreodată de chestia asta. Deci se numește o chestie, se numește Middle Age Crisis. Deci Ferraro are o chestie de genul ăsta. E Middle Age Crisis. Care, pula mea, l-a lovit pe el și acum face pe copilul, deși el ar trebui să treacă la alt nivel, să fie, pula mea, mai matur și să își vadă de pula lui și să vadă de familia lui și chestii de genul ăsta și vine să ia cu un muce care au băut și pula mea. Ce poți să-i cer la om?